Într-o oală vom pune 300 de grame de smeură, un ardei capia, 150 de grame de zahăr, adăugăm 200 de ml de apă, lăsăm totul pe foc până va fi redus. Apoi vom pune totul într-o cană și mixăm foarte bine cu un mixer vertical. Vom strecura. După ce am strecurat sosul, îl vom lăsa să se răcească. Vom pune într-un bol 4 gălbenușuri, 120 de grame de zahăr, 300 de grame de iaurt, adăugăm coajă de lămâie, vanilie, 30 de ml de ulei. Vom adăuga treptat 150 de grame de făină, adăugăm jumătate de plic praf de copt, stafide, apoi într-un bol vom pune 4 albușuri, puțin oțet, amestecăm totul foarte bine până vom obține o bezea. Apoi adăugăm treptat albușurile în mix. Într-o tavă am pus puțin unt, puteți alege forma dorită, apoi am adăugat mixul, am lăsat totul la cuptor la 180 de grade timp de 35 de minute. Verificăm cu o scobitoare. După ce prăjitura s-a răcit, vom pune sosul de smeură și ardei. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare!